Frate, s-a terminat. Oh, Doamne. S-a terminat deja. Haide, vii jos. Acum. Da. S-a terminat, nu? Da. Foarte repede. Ok. Eu ar trebui să plec. Ok. Wow, și era deschisă. Încui tu? Da. Pa. Pa. Mai vin și mine. Ok, sau de seară. Bine, pa. Pa. Perfect. Ce-aș putea să mai fac? E bine. Chiar nu știu. Doamne, Pepper! Crezea că m-ai abandonat? Ce are ușa asta? Închide-te ușa. Ok, haide, iubito. Gata, Pepperița, haide aici. Hai, gata, wow. Hai până-te la locul tău. Mi-a fost dor de tine. Foarte dor. Așa, deci să vedem ce mănânc la cine. Întâi să mă duc după tavă. Am F1 pe tavă. Nu-mi vine să cred că am uscător de păr tavă. Adică, serios. Oh, Doamne. Ok, asta cred că îl pun aici. Wow, mă duc jos pe el. Nu pot să cred. Stai închisă ușa. Că n-am timp azi de hoț. Ok. Deci, așa, feul nu cred că îl duc sus. Așa. De fapt, îl pun la loc. Perfect. Așa. Deci, întâi să vedem ce mănânc. Mâncare. Da, mănânc la prânz. Așa. Perfect. Deci cred că o să vreau... Știu. Sucoasa. Perfect. Și... frate... Și tu așa. Bine. Și... ce putea să mai mănânc? Știu. Perfect. Un măr. Bine, iubito. Asta mănânc aici, alături de tine. Așa. Bine. Să începem. După ce Rita a terminat masa. Delicios. Așa ar trebui să duc astea. Unde își putea să duc? Să speraft. Perfect. Ăsta și ăsta să-l duc de unde l-am luat. Gata. Ce aș putea să mai fac? Sună cineva. Interesant. Ia să vedem cine. Alo? Da, mama? Bine, pa, pip. Mama se întoarce mâine. Auci. Se întoarce mâine. Ce caută geamătanul ăsta aici?
oricum îl pun aici. Perfect. Așa, deci, astăzi vreau să tring. Oh, nu din nou. De data asta iau lift. Tring, tring. Gata. Alo. Oh, bună, Megan. Wow, tare. Ok, vii cu ea pe la mine? Ok, bine. Pa. Yes! Îți dai seama, Pepper? E venit verișoara lui Megan. Trebuie să fac un duș. Ok, să mă duc să fac. După duș, când... Așa, deci trebuie să mă îmbrac cu ceva. Ia să mă uit aici. Oh, iese ceva. Perfect, coroana. Așa să mi-o pun. Ok, deci, cred că e de ceva timp acolo. Deci o să duc sus. Perfect. Ding dong, ding dong. Am o urgență. Da. Deci coroana mea e la tine. Aia galbenă, nu. Aia albastră. Cred că da, să mă uit. Da, uite aici. Oh, vai de capul meu. Deci, dacă ai... Știi ce bucuroasă sunt că ai găsit-o? Dar cum nu pot să mi-o pun? Hai fi serios. Au! Să ți-o pun eu? Da.